Avem de mers 4 ore cu trenul și asta doar la Racoș. După mai avem încă 2 ore înapoi până la Brașov și stăm și acolo. Noapte bună! Am ajuns la gara Racoș și urmează să mergem spre lacul de Smarald. Mai avem 24 de minute. Să vedem cât de repede ne mișcăm noi, în schimb. Momentan mergem cu citinitorul și aparent cred că e drum închis acolo. Și cred că e drum închis, Diana care vrea să mă ducă în casa unui om. Hai să încercăm să mergem. Unde? În casa omului? Ok, deci noi am venit de aici de la gară, am urcat pe linia asta roșie și aici am dat de un domn care ne-a cerut o taxă de intrare. Și acum o să mergem pe drumul ăsta la lac și coborâm să vedem vulcanul stins. Poate că și voi ați observat că vara asta atât lacul Scoropasa cât și lacul de Smarald au fost cam cele mai fotografiate lacuri din România. Lacul s-a format în urma unei depresiuni circulare ce a permis acumularea apei în timp. Este înconjurat de formațiuni de bazalt, acestea fiind dovada activității vulcanice din zonă. Gata, prieteni, am plecat acum de la lacul de Smarald. Ne îndreptăm spre vulcanul stins. Suntem foarte fresh. Da, foarte fresh. Ne-am chillat foarte mult la lacul de Smarald, a fost... Mai ales și eu, după ce am coborât pe un drum pe care scria pericol, m-am chillat foarte tare. Ne putem considera foarte norocoase, că am prins o vreme chiar foarte bună pentru... Și norii din spatele nostru. Aproximativ luna decembrie. Hai, lasă că e foarte plăcut afară, adică eu mă așteptam să fie ger. Da, chiar e bună super vremea. plăcut. Zizica, îți place mai mult să faci poze sau să filmezi? Să fac poze, normal, că nu mă doare așa tare mâna. Am plecat de la vulcanul stins, încotro ne îndreptăm, Diana. Minunat. Păi ne ducem la cetatea Betlen. Mergem la colindat. Deci ne ducem la cetatea Betlen și vreau să vă spun încă o dată, pentru nu știu câtea oară, că este minunat. Deci vulcanul stins este mult mai frumos decât lacul de Smarald, părerea mea. Mie mi-a plăcut mult mai mult lacul de Smarald. Ți-a plăcut mai mult? Da, deci avea o culoare super frumoasă și aici pur și simplu e un deal noroios. Mie mai mult, sincer, mie cel mai mult mi-au plăcut bețișoarele care erau înzăpezite. Da, e mult mai frumos iarna, recomandăm iarna să veniți aici. În ciuda aspectului de cetate, rolul de apărare este unul secundar în raport cu rolul de locuire. Locuința nobiliară trebuia să asigure proprietarului confortul și luxul specifice epocii.
Tocmai am plecat de la Racoș, unde a fost super tare. Am avut o experiență un pic mai neplăcută, așa cu niște copii mici și ciocoladii, dar totul a trecut. Da, totul a trecut, pentru că după ce ne-am luat o mare sperietură, Ne-am prietenit cu niște studenți la cu niște facultatea studenți de la geografie care sunt super de treabă și ne-am lipit de grupul lor și ne-am întors împreună la gară. Deci a fost foarte frumos. Deci tot răul spre bine. Da. Și acum ne îndreptăm spre Brașov. După ce am ajuns în Brașov și am eșuat în a comanda mâncare din motive pe care încă nu ni le explicăm, am mai editat și a trebuit să adormim flămânde. Dimineața, după ce am mâncat ce ne-a mai rămas de ieri, ne-am făcut bagajele și am pornit spre Târgu Jiu. Ce ne-a făcut ziua mai bună a fost priveliștea superbă de la cazare când am reușit să prindem prima ninsoare de anul ăsta. Doisprezece ore mai târziu am ajuns în sfârșit și noi la Târgu Jiu, unde ne-am dus ca să mai filmăm pentru vlogul de 1 decembrie. Și de unde normal că n-au lipsit Poarta Sărutului și Coloana Infinitului. Apoi am mâncat într-un loc super drăguț, care sincer am uitat cum se numește. Și după încă 8 ore de uitat pe pereți, în care Zizi și-a făcut un prieten, am ajuns și noi înapoi în București. Gata, prieteni! Hai, mă, Zizi! Nu-i bine că m-am încurcat și când o să tai cat, nu o să se... Gata, prieteni, excursia noastră de 1 decembrie din Brașov și Târgu Jiu se încheie acum și noi în continuare ne pregătim să mergem spre gară și să ne întoarcem în București. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați pe canalul nostru, să ne dați un like, un follow pe Instagram și dacă vreți și în continuare să râdeți cu și despre noi, apăsați butonul de notificări. Vedem săptămâna viitoare. Pa!